Socără Vasilic. Ce joace mă găs? Ce să facă, mă? Să meargă să ceară. Să mai cereți. Nu mai cereți astăzi? Zilele cu colecale, Nu mai cereți, măi, oameni buni. zilele cu colecale, nu. Îmi place mie din aia colorați. Na. Și ce facem astăzi? Vrem ceva? Ha, maestri? Ce faci? Ce să facem, nene? Azi e sărbătoare. Sărbătoare. E, Azi e zi de odihnă. e duminică. Duminica. Da. Ai făcut bani astăzi tu? E sărbătoare. Am făcut și eu ceva bani, Ai făcut ceva? dar nu mulți. 20 de cenți? 50? Am atât, așa. Vreo 12 euro. Așa. Mă ia. Și? Ai, frate, mai merge cu șmângheala, cu alea. Am mers, a? Am mers. Brigheta, ai, n-ai nici brigheta. L-am, cere și tu la un naclău de ăsta. Ha? Cere și tu la un fraier de ăsta de aici. Din... Că trebuie să am și brigheta. Hai. Mă trebuie. Da. Uite că se duce lumea la treabă. Pleci la treabă, Vasile? Ha? Ia, hai încoace. Vasilică. Hai, na. Să cumperi ceva de microunde. Hai. Du-te, bă, ia un bax de la de bere. Fugi. Hai, mă. Hai, mă, serios vorbesc. Du-te și ia un bax. Că... Ia, mă. Ia, mă. Trebuie, ți ajunge? Nu mai dau? Nu. Ia, mă, încă una. Dă-i, mă. Ia, mă. Ia, mă. Nu mai dau? Nu, mă, gata, mă. Să ajunge? Hai, bă, liniștit că te vede garda. Da, încoace, eu, că nu știu să cum să fac. Băi, Tibi, Da, frate. vezi că ți-a căzut... Da. Mergem pe la Emaus o lași? E mouse ca e mouse. Dar cum facem să mai facem ceva bani ca să avem? Zi la